V-ați gândit până acum ce vi se poate întâmpla când vă plimbați prin pădure? Un rus a descoperit o scenă tulburătoare pe care a înregistrat-o cu telefonul mobil. Tarzan, aport! Теперь ко мне. Ко мне, Тарзан. Ко мне, я говорю. Тарзан. Тарзан, ко мне. Plimbarea relaxantă prin pădure, pe care o știți, e doar o simplă amintire pentru bărbatul despre care vorbim acum. Și-a luat câinele cu el să se joace puțin, așa că îi dă drumul din lesă. La un moment dat, animalul fuge brusc în partea dreaptă, ca și cum ceva ciudat s-ar fi întâmplat în acea direcție. Stăpânul îl urmează. Incredibil! Priviți ce a surprins acest bărbat cu ajutorul telefonului mobil. La început se vede doar silueta unei femei, apoi... Nu poate fi adevărat! O fetiță, o vedeți îmbrăcată în geacă roz, levitează! Se întâmplă chiar în mijlocul acestei păduri, unde bărbatul își plimbă câinele. Nici prin cap nu-ți trece că poți vedea așa ceva când ești la o simplă plimbare în mijlocul naturii. Acum bărbatul s-a apropiat suficient pentru ca și noi să vedem foarte clar ciudățenia care i-a apărut în cale. Fetița, îmbrăcată gros, de iarnă, plutește pur și simplu deasupra pământului, iar mama se uită la ea. Bărbatul e șocat, scapă telefonul din mână de groază. Ce se întâmplă? Ce e asta? Când își revine, bărbatul filmează din nou și înregistrează momentul în care mama își prinde copilul în brațe. Pleacă amândouă în fugă. Să fie adevărat ceea ce vedem în aceste imagini de-a dreptul tulburătoare? E o pădure, nu circ. Doar acolo vedem scamatorii de acest gen. Dar această scenă nu pare a fi o scamatorie. De ce ar veni o mamă cu fetița ei în pădure ca să o lase să plutească acolo? Noi nu putem verifica adevărul din această înregistrare video, dar cu siguranță a pus pe gânduri milioane de oameni din întreaga lume care au văzut-o.